Au votat, dar nu știu ce și nici pe cine. După 31 de ani de alegeri democratice, în satele din România încă sunt oameni care merg la urne pentru că așa se face. Alegătorul din imagine se duce a gale să-și încarce sifoanele. Ne spune hotărât că ceva mai târziu va merge și la vot. Are însă o dilemă fundamentală. Vreau să vă întreb dacă dumneavoastră știți ce votăm noi astăzi. Chiar nu știu. Nu. Ce alegere? De partide, mi se pare. Mergeți la vot? Da, un pic mai târziu. Păi și ce o să votați? Ce scrie pe hârtiile alea? Și nu știți? Chiar nu știu ce să mă teată. Încercăm să-i dăm o mână de ajutor. Parlamentul, președintele, primarul, cine alegem? Astăzi. Cred că parlamentul. Nu știu sigur, să văd pe... Nu sunteți sigur. Da. Păi și cum o să pune ștampila? Păi cine pune ștampila dacă nu știți nici măcar ce votăm? Întâi să văd ce zice pe acele foși. Și vă orientați acum? Da, da, da. Bine, succes, așa, succes da, vă da, doresc. Sănătate, da, sănătate, numai bine. Din păcate, ca el sunt mulți, mai ales în zona rurală. Oameni simpli, apăsați de nevoi, care au ajuns să meargă la vot fără să-i mai intereseze prea mult nici măcar ce fel de alegeri sunt. Votul lor este însă la fel de important și decisiv ca al oricărui român. Ce alegeri sunt astăzi? Nu știu, mamaie. Păi zis că mergi la vot, bre. Păi merg la vot. Păi și ce votezi? Nu știu acolo. Sachii din Dăcârionul acolo. Așa? Pe trandafire. Primar, parlamentar, președinte, ce alegi? Eu cunosc, nu știu mâncate, mamaie. Păi și cum votezi, bre, mamaie, așa? Păi ciunici acolo. Mamaie, dar ce votăm noi astăzi, bre? A, păi Dumnezeu mai știe. Ia uite. Nu mai știm, mama, nimic de capul nostru. Domnul din imagine este șofer de microbuz. A făcut o pauză scurtă, tocmai pentru a putea vota. După ce a introdus buletinele în urnă, și-a dat seama că nu știe pe cine a votat. Nu știu niciun candidat. Păi și cum a spus ștampila așa? Ce? Fără să știți un candidat. Deci am pus ștampila. Pur și simplu. Da. Știți la ce alegere ați venit? Ce alegem astăzi? Tocmai ați votat. Și ce sunt alegerile? Asta se întreabă. Parlamentare. Nici doamnele de prin sat nu sunt mai bine informate, deși toate spun că musai vor merge să voteze. Aveți vreun candidat? Știți vreun candidat? Nu știu. Niciunul? Păi și cum pui matale ștampila, mamă? Păi, pui acolo pe care știu eu să văd la vot, ne mergi. Nu știți niciun candidat la niciun partid? Nu. Știi vreun candidat de pe listele alea de candidați? Nu. Chiar nu știu. Dacă nu ne-a dat nimeni pliante, nu ne-a dat nimeni nimic, de unde să știu? Unii au găsit și soluția să nu-și mai bată capul deloc. Votează numai cum le spune primarul. Dar știi vreunul, bre? În momentul ăsta, un candidat din cei pe care trebuie să-i votezi. Păi, eu zic să știu cu primarul nostru, dar... Candidat la parlamentare? Știți? Nu știu. Adică ce votați acum? Că votați o listă de candidați. Da, da. Sincer să fiu, nici nu m-am uitat în costurile alea care mi le-a dat. Dar noi avem animale, avem vaci, avem porci. Da, da. Suntem munciți. Și mergeți practic cu primarul. Cum e primarul, așa da. Și dumneavoastră. Să știți că, cum să vă spun, e un om foarte cum să cade. Concluzia o trage Nea Gheorghe, care ne spune glumeț că are 2 de 8, adică 88 de ani. L-am întâlnit când tocmai se întorcea de la secția de votare. Nu știe exact pentru ce sunt aceste alegeri, dar știe perfect pentru ce a votat el. Pentru bunăstarea poporului nostru. Am înțeles. Tataie, dar știi că ai votat parlamentul azi? Păi o fi, eu știu. Păi ma tale ai votat, nu eu. Da. Ai votat parlamentul azi? Păi am votat, da. Bine. Eu știu. Să fie într-un ceas bun atunci. Să dea Dumnezeu.